Dar nu folosești lea cu shower-ul? De n-are nevoie momentan. Acu și-a dat. Cea mai mare prostie este bați cu coasă. Ai o dată minus pe pagubă, pe competență îți dă mai puțin leacu, că automat dacă te bați cu coasă ai pagubă pe ea, nu? Și n-ai farmec. Cu alte rase mă bat cu evantaiul. Băi, ești zombie. Uite-te-l în pana mea la evantaiul ăsta. Uite-te. Am 100 farmec, îmi pune numai de la evantai.